De nu este durere, nici întristare, nici suspin, ci viața cea fără de sfârșit. Tu singur ești fără de moarte, ceva ce ai făcut și ai zis pe om. Iar noi pământeni și din pământ suntem zidiși în același pământ, vom merge pe cum ai poruncit și mai zis pământ, ești în pământ, vei merge. Unii toți pământenii mergem, făcând deasupra gropii cântarea. Aleluia, aleluia, aleluia. Cu sfinții odihnește Hristoase sufletele adormiților, robilor tăi. Unde nu este durere, nici întristare, nici suspin, ci viața cea fără de sfârșit. Slavă ție, Hristoase, Dumnezeule, nădejdea noastră, slavă ție! Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor, amin! Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Cernice Părinte, binecuvintează! Cela ce învea din morți, stăpânește peste cei vii și peste cei morți. Hristos adevăratul Dumnezeu nostru, pentru rugăciunii preacurate Maicii sale, Sfântul Dreptul Lazar, cel înviat a patra zi de mort. Sufletul la Domnul Dumnezeu care s-au pomenit, mutat la noi, cu drept să așeze, să se odihnească în numele, iar pe noi să ne miluiască și să ne mântuiască ca bun și de oameni viitor. Amin. Într-o fericită adormire de Doamne veșnică, odihnă sufletului adormitului Rom Dumnezeu, Grigorie cu tot neamul lui cel adormit, și pe lui veșnică pomenire. Veșnică pomenire, veșnică pomenire, veșnică lui pomenire. Pomenirea lui din neam în neam și fă lui veșnică pomenire, veșnică pomenire, veșnică pomenire, veșnică lui pomenire. Sufletul lui într-o bunătăție vărsălășului și urmașului mămoștenii pământul meu să fie pomenirea lui. Dumnezeu să-l odihnească, Dumnezeu să-l fericească, veșnică lui pomenire. Tatăl nostru care ești în cerul, sfințească-se numele Tău, fie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră cere toate zilele, dă-ne nouă astăzi și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșiților noștri. Și nu ne duce pe noi în ispită, ci ne izbăvește de cel viclean. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului Duh și acum și pururea și în vecii vecilor. Doamne miluiește, Doamne miluiește, Doamne miluiește, Hristoase, Dumnezeu nostru, deasupra noastră acestea. Și pe robii Tăi, că se dește totdeauna, că Sfântul Iisus, în vecii vecilor. Amin. Să trăiți și să-i pomeniți pe toți, pentru că, cu adevărat, uitându-mă așa de-a lungul anilor, într-adevăr, familiile voastre aveți un suflet și o inimă mare, pentru că de fiecare dată, când cineva din personalitățile cele dragi sau oamenii de cultură care și-au dedicat viața societății, și-au dedicat viața poporului, și-au trecut la cele veșnice, dumneavoastră nu-i uitați, dar îi pomeniți de fiecare dată. Și asta vara, anul trecut am pomenit și asta primăvară și anul ăsta. De aceea, în primul rând, eu vă doresc sănătate, vă doresc putere ca să duceți și mai departe acest lucru frumos care și l-ați început. Și mai cu seamă, făcând și curățenie aici, în cimitir, pentru că nu este ușor să vii din sat, să aduni lume, să dai o mână de ajutor pentru a face curățenie pentru cei care sunt în veșnicie, sunt în eternitate. Bunul Dumnezeu să vă răsplătească și să aveți îngeri păzitori și să trăiți în frumos și fericiți ani. Doamne ajută și o să bine voi! Trăiți la mulți ani! Mulțumim, domnul Dator, mulțumim toți care au venit aici. Eu mă spun mai pe scurt. Nu duc de a spun asta, pentru că nu facem asta pentru imagine, publicitate, nu facem asta pentru că așa sunt sintetice și după asta avem, că eu să mai dau cineva întrebări, de ce am pentru asta? Băi, am o satisfacție sufletească asta. Exact.
Și Dumnezeu s-a spomenit, cât îi pomenim, cât îi pomenim tot azi vii. Și având așa personalități care atunci, în perioada interbelică, aici într-adevăr au fost, da, într-adevăr au fost fruntea, și aici au fost piloni adevărați, atunci, care, începând la cei care era regizor de, și scria piese de teatru, era și prieten cu regele României, era, a fost atașat cultural în cadrul consulatului României în Austria. Adică erau oameni cu putere frântească, putere intelectuală și cu o minie, cred, deosebită. Și ne mândrim că, într-adevăr, a fost consăteanul nostru. Aici avem persoane care au studiat mai mult despre el și poate a dat Dumnezeu cu timpul și vom face și poate o lucrare despre acest om, despre această persoană. Mai o leacă, Ramar. Mai o leacă apare. Aici vreau să mențin ca să nu uit, că m-am promis la început. Noi vrem, deoarece că suntem astăzi aici, mai avem o personalitate a românilor, o mare patriotă română și un stimez în urma cadascălului, poetul național Mihai Eminescu, dar și ca un mare patriot român, care luptând pentru unirea Principatului Române, a avut multe de suferit. Iată, acolo avem pumnul. Și mai avem o dată importantă, mâine, unirea Principatelor, de la 1859. Și atunci spunești pe Alexandru Ancuza, oameni într-adevăr. Eu îi socot cu oameni martiri la momentul în care au fost. Dar datorită acestor martiri, au fost țara cei care au fost. Acum mulți îți folosesc de toate astea nume și foarte mulți speculează pe anumite persoane. Dar uite unde sunt mormintele lor și nu prea știu pe ei. Nici nu știu, da. Nici nu vreau să știu. Și aici eu văd întotdeauna, aici avem ocazia, evident, tot aceleași persoane care într-adevăr au un suflet. Știți, nu au numai pașaport românesc, dar au și suflet românesc. Că acolo mai... Da, au mai venit, nu, au mai venit aici, mai evident, când mai vine expus și aduc aici, își fac PR, au proiecte, nu au proiecte de cabinet, nu au proiecte de teren. Nu știu pe sate, nu știu pe la cimitir, ei vin așa că nu știu interesat. Atunci când zurul de acolo, de pe la cineva, de pe la din alte părți, la boierii mari, de pe la București, mai zură ceva, atunci se trezesc că-s români, altfel nu. Nu, de aici, de Bișnițare, de știm mulți. Noi asta nu facem și mă bucur că aici toți sacie. Și domnul Rucu și doamna Toacă și toți prieteni care au venit cu noi, avem de la Boian. Și avem domnul Dragoș, care într-adevăr a studiat foarte mult. Și cu prietenul nostru, domnul Vladimir, care într-adevăr știu foarte mult și mă bucur că găsesc tărie să poată face lucrurile astea. Cu toate e un lucru nemulțumit, dar cred că Eminescu scria poezii, toți s-o căteau că e nebună. Și boierii care atunci erau, se disfătau în toate petrecerile, au rămas în istorie și nu mi-a cunoaște nimeni. Dar Mihai Eminescu a rămas, acum era el și a rămas poetul nostru. Așa că istoria face regulă și o îndoire ei. Și în istoria îți rămâie cei care într-adevăr au depus suflet, au avut credință și au avut o dragoste față de neamul lor. Vă mulțumesc la toți și să dea Dumnezeu să ne poată ajuta. Noi am venit, părinte, ce om puteam face când ar fi... Și nu ne refuzați și am găsit dacă aici... Dacă îndeți cu noi timpul... Da, noi găsim aici, așa știți, ca o casă, ca un spațiu de prieteni, unde pe noi ne... Dacă îndeți cu noi timpul... Și... Am un prieten, spune că ce aveți voi, că aligătorii mei sunt sat acolo, că el candidează de pasul în altă. A noștri morți aici, care sunt morți, dar s-ai noștri. Așa cum îi cinstim pe înaintașii noștri, cred că așa cândva o țin. Dar vedeți că viața asta e trecătoare și problema că acum noi suntem în viață, ne bucurăm, dar mâine cine știe unde o să fim. Deci noi trebuie să ne facem datoria, dacă suntem aici pe pământ puși, trebuie să ne facem datoria noastră, ca să avem grijă de tot sufletul și de cei care sunt vii, de cei care sunt trecuți în veșnicie, pentru că biserica nu uită pe nimeni. Practic, biserica niciodată nu a uitat pe nimeni, biserica totdeauna se roagă, biserica este vie, biserica este sfințitoare și este mireasa lui Hristos. Doamne, noi asta, părinte, am avut pe noi, ne-a ținut neamul nostru, cred că asta a fost credința, cultura, da. Și anumiți așa, oameni care îi spun martiri, pentru că de adevăr au jertfit din timpul lor, au jertfit și din banii, pentru că teritoriul unde a fost pământul lor a fost construit spitalul din Costiceni. Și acum care ești și acum. Era spital de zictor. Păcat că n-am putut descoperi mormântul. Este mormântul noi. Noi. Da. Mormântul noi. Datorită lui domnul Catrine am găsit mama. Mama lui. Și este mama lui și ne bucurăm și acolo îți vedem că tot se ruinează. Dar asta este. Oamenii ăștia la timpul lor au făcut lucruri frumoase și lucruri mari. Și păcat să-i mucuite. Măcar să-i pomenim.
Dar, hai, cum e.